Doamne, știți cumva câte ora? Hai spuneți câte ora, vă întreb. Dar cum așa fără ceas? Îmi spuneți, vă rog, câte ora? La moment nu vă pot spune. Dar de ce? Pentru că nu știu, dar aproximativ știu cât. Cam cât este? Între 1 și 2. Între 13 și 14. Așa. Dar Dar, 14 și 4 minute. grand mersi, mult succes. În ziua de azi nu faci nimic fără informație. Vrei să știi câte ora? Întrebi. Vrei să afli o stradă? Întrebi. Știți cumva unde e strada Pușkin? Scuzați, strada Pușkin. De ce stradă e asta? Asta e Ștefan cel Mare? Dar strada Pușkin unde? Strada Pușkin, nu știi unde? Bună ziua, nu știți strada Pușkin pe unde? Pușkin asta. Asta e? E tot o caut. Uitați acolo. Acolo. Strada Pușkin, nu știi unde? Nu știi? Dar ați mărit la tele? Nu mai decret. Precis? Strada Pușkin, nu știți unde? Nu, știu că nu știu. Nu, sincer, nu știu. Oamenii vorbesc ca să întrebe, să se informeze de la alții, care se presupune că știu. Iată, de la oamenii din această instituție, cred că afli cel mai puțin. Apartamentul e într-o stare ideală, funcționează tot. 150 de euro. Veniți și vă dau cheile. Stai. Totul este simplu când cauți o informație elementară. Dar când umbli pe chestii serioase, informația începe să coste bani. Așa apar vânzătorii de informație. Sunt Sergiu Voloc și astăzi vom vorbi despre ziarele informative din Chișinău. Despre macler. Despre cum se cumpără și se vinde informația la noi. Nu știi vreun apartament pe Chișinău? A? Acesta e centrul Chișinău. Când vezi aceste case, începi să visezi că te vei muta vreodată aici. Dar frumosul ascunde și lucruri putrede. Crușca mednă. Azi am să vă invit la mine acasă. Să vedeți și voi de ce eu am nevoie de macler. Iată ce ascunde centrul minunat al capitalei. Aici stau eu. Stau aici pentru că n-am avut informații la timp și cum graba era mare, am ajuns aici. Fugi de aici, măgarule! Măgar ce e asta? La gară! Vă rog, ajutați-mă să mă mut. Vă rog! Un apartament ieftin și bun. Nu știți un apartament ieftin, nu știți? Domnule, nu știți un apartament ieftin și bun? Un apartament în chirie, n-aveți? Mi-e trebuie un apartament în chirie. 150 de euro vă dau, da? Se poate? Îmi trebuie un apartament în chirie. Îmi trebuie un apartament în chirie, un apartament în chirie, nu? Nu știți vreun apartament ieftin și bun că vreau să mă mut? Nu știu. 150 de euro la gaz. Nu vrea să dea nigăie la asta. Domnilor, nu știți vreun apartament ieftin și bun undeva? Nu știm, puiu. Domnule, un apartament ieftin și bun caut de vreo 2 săptămâni. La cimitir este loc. La cimitir. Dar ce să la primar și întrebați? Am El săracul e în bolniță și... Dar și eu păză? Nu știu ce are, dar... Da, 20 de euro. Бери мой свой микрофон. Un apartament ieftin și bun? Vreo 150 de euro. Nu găsiți așa ceva acolo. Nu găsim așa ceva. Oh, in village is not good. It's not really good for me. Asta e drept, zic, dacă ar scădea prețurile, poate ar fi mai bine. Nu știți un apartament în chirie? Și sunteți așa de trist, da? Ce aș vrea să filmați și pe altcineva în măcni? 150 de euro am. Pot să vă mai dau încă 100 de euro, dar acumulăm și le plătesc dumneavoastră. Vreți? Nu. Nici de cum? Nu mai gândim. Da? Și o să mă sunați?
Desigur. Dacă lăsați un număr de contact, vă telefonăm Și neapărat. posibil chiar asta? Pentru dumneavoastră facem. Bine vă luăm, dacă ceva mă mai gândesc. Știu unde găsesc. Ruben, e datele de contact de la domnișoară și de mâine locuim. Bun? Cel mai ușor cu informația e la sat. Dacă vrei să afli ceva, n-ai decât să întrebi și afli tot, ba chiar cu lux de amănunte, cu floricele. La oraș e altfel. Pentru că orașul e un sat mai mare. La oraș trebuie în primul rând să-ți cumperi maclerul. Dacă vrei să găsești ceva convenabil pentru tine. Apoi să pui mâna pe telefon și să întrebi, să te informezi. Nu așa ca mine. Nu m-a apărut maclerul în Moldova, că s-au apucat moldovenii de scris. Ищу работу в Москве. Умею все, вариант без денег или заплачу позже не предлагать. Плотная, зрелая, страстная блондинка. Познакомиться. Недорого. Vând puțuri, mari și mici. Asta la Fântâni s-a referit, probabil. A, nu, mai jos, uite, sex shop. Există intermediarea intermediarelor. Ei postează același anunț care îl citesc în macler și mi-l bagă mie, pentru că îți gândesc că eu sunt prost și nu pot citi. Și îmi vând ce cred că mă interesează pe mine. Недвижимость. I-am sunat 200 de lei, poftim informația lor la ce m-a adus. Pentru ca proprietarii să-și vândă apartamentul lor, ei spun numai lucruri bune despre el. Așa mi-au spus și mie când am închiriat aici. Din spusele lor, totul părea minunat. Când am intrat aici, m-am speriat. Oricum, sperietura zdravă n-a urmat când am intrat la baie. Ce-ai pățit? Ești normal? Ridică-te, deschide ochii. Tot e bine? Gata, nu mai filmăm aici. Gata, ți-a revenit? Ți-a revenit, da? Așa că eu când vreau la budă, mă duc ori la prieteni. Basea! Vasile, deschide că eu vreau tare, tare să te văd. Vasile! Ori la gara feroviară. Ieșim la ieșiri, băiatul. Și unde? Vă rog la ieșiri acolo. Nu se poate. Nu ai bani, ai bani, n-ai bani. E la ieșiri acolo. Să aduc bani, cât să-ți dator? Nu se poate ieși. Sau prin localuri. Opa, scuzați. Mai ai mult? Hai că vreau și eu, hai mai repede. Nicăieri nu-i mai bine ca acasă. Tăti Clavă, dați muzica și ea mai încet. A? În ziua de azi nu faci nimic fără un ziar ca maclerul. Orice nebunie îți trece prin cap, o găsești în acest ziar. Am auzit că într-un sat la nord, un moșneag a plasat un anunț în macler că vinde sau cumpără ierburi în cantități mari. Nu știu în ce scop îi trebuia moșneagului, să hrănească animalele sau în scopuri medicinale. Știu că poliția l-a urmărit vreo an de zile crezând că e dealer de marihuana. Fiți atenți ce scrieți și ce căutați în acest ziar. Domnișoară, eu nu m-am așezat aici cu vreo intenție. Eu sunt căsătorit și degrabă aștept copil. Vrei să cumperi o mașină? Vrei să închiriezi un tank? Vrei să te cari la Paris? Vrei să vinzi? Să cumperi? Să-ți găsești amantă? Vrei dragoste adevărată? Începi cu maclerul. S-au închipuit situația
în care un individ postează un anunț cu numărul unui prieten. Ceva de genul. Model, făcut, chipeș, oferă relații de scurtă durată doamnelor generoase. Ce a fost asta? Alo? Алло? Bună! Da. Eu sunt cu referire la anunțul din Macler. Scurt așa, eu te vreau așa de tare, chiar amu. Îți plătesc pentru 2 ore și taxi. Scrie adresa. Алло? Hai, scrie. Animală! Topitocule! Și răcnești la mine. Tu pe mine să mă Eu te întreb, și răcnești la mine. Ai strigat Bă, viața zdor. să te bagă în... Nu-și dorm. Doamnelor și domnilor, pentru emisiunea de azi nu a fost planificat să ajung fără acoperiș sub cap. De aceea, doamnelor și domnilor, vă rog ca niciodată, ajutați-mă să-mi găsesc un apartament în chirii. Ajutați-mă, vă rog! Imaginați-vă că v-ați trezit noaptea la ora 2 și vă doriți ceva tare, dar numai dumneavoastră știți ce vă doriți la ora 2. Vă doriți numai dumneavoastră știți ce vreți la ora 2 de noapte. Nu aveți ziarul la îndemână și toate buticurile sunt închise la ora asta. Nu disperați, în Millennium 3 există anunțuri online. Site-ul 3 de 9 sau 3 ghiveci. Acesta este oficiul 3 de 9. Suntem chiar la directorul general, Roman Știrbu. Anunțuri mai trăsnite sau așa, mai cu un caracter umor. Ultimul trăsnit pe care noi l-am avut, asta a fost cu unul care vendea 2 secriuri second hand și îl schimba cu un telefon mobil. Mă mai gândesc, un secriu pe un mobil, da, dar 2 secrii pe un mobil. Ele erau second hand de aia. Pe un laptop, mă. Poftiți, intrați și cumpărați, avem de toate. Avem mobilii și laptopii, iPod-uri, telescopii, mașini, samosvaluri, jacuzzi cu valuri. Ar mai fi o întrebare dacă există vreo soluție de a găsi sau de a alege președintele prin anunțurile din 3 de 9. În alegerea președintelui, adică poate alegerea este o sursă de informație, da, dacă s-ar plasa anunțuri genul ăsta, dacă s-ar alege președinte, poate ar ajuta cumva. Dar Roma, asta a fost pentru col public, acum ceva pentru mine. Îmi trebuie un apartament ieftin, cu baie, cu tot, la vreo 150 de euro. 150 de euro? Nu. Nu, poate fi găsit. De ce nu? Da, eu tot așa am crezut cum eu, că să fie frumos și bine și când am ajuns acolo, era cam, îți dai seama cum. Până la urmă, nu poți ști ce produs se află în spatele lui. Site-ul 3 de 9 răspunde doar de acuratețe, adică ce conține anunțul textul, dar până la urmă trebuie deja să-l întâlnești, să-l vezi, să-l testezi un pic, să vezi într-adevăr corespunde sau nu. În caz de nu, dacă nu sunt așa anunțuri, nu le blocăm. Hai să ne spui cum o să evoluționeze mai departe site-ul nostru. Noi acum creștem deja, adică ieșim în țările vecine, România și Ucraina, după aia în Rusia și sper ca să fie .com. .com, acum e .md. Da, cum da. Păi să deprindă Europa cu caracterele astea MD decât com. Toată lumea com și la noi MD să fie un fel de da. Am ajuns la concluzia că oamenii de la țară se deosebesc cu cei de la oraș prin existența unor ziare ca Maclerul. Bârfa de la țară este înlocuită la oraș cu exagerări, înflorituri sau chiar minciunile din Macler. Maclerul este un atribut al culturii noastre urbane. Dar să nu uitați că Maclerul vă oferă informații, dar nu vă înlocuiește și capul. Sunt Sergiu Voloc și vă doresc să găsiți tot ce vă doriți în Macler.
era să uit. Nu știți vreun apartament bun, cu toate utilitățile? Dacă da, mă găsiți aici, la gară. Mersi și noapte bună!